infrastructură, executarea unor plăți electronice, a unor facilități care să facă ca acest contribuabil să nu mai fie ținut pe la ghișee sau să fie în contact cu funcționari care nu știu cum să se comporte cu cei care de fapt îi plătesc. Mulțumesc. În ceea ce privește raportul dintre fiscalitate și birocrație, aici am putea spune că sunt două efecte. În primul rând, fiscalitatea poate să crească datorită unui aparat birocratic în creștere, deci care are nevoie de mai multe venituri pentru a putea fi cheltuit sub formă de salarii, dar cred că fiscalitatea poate să crească și datorită calității precare a unora dintre cei care lucrează, așa cum am menționat mai înainte, și care ajung să interpreteze normele de aplicare și chiar legile la nivel individual, le fac tranzacție și atunci, bineînțeles, că își realizează niște câștiguri minore între ei, dar adunate la nivelul țării sunt pierderi imense în ceea ce privește adunarea acestor sume la bugetul de stat. Deci există clar o relație până la un moment dat, totuși, între birocrație și fiscalitate. Și dacă ne aducem aminte, acum evident că s-ar putea să strânesc zâmbete, chiar și administrația americană, la începutul primului mandat, Clinton a provocat o furtună când a spus că va reduce 220.000 de locuri din birourile federale existente prin toate statele. Deci, și chiar și acolo se pare că există o umflare, există o tendință a birocrației de a parazita acolo unde este cel mai ușor să faci rost de bani. Dovadă că birocrația poate primi puseuri din acestea foarte puternice de a se retrage în anumite limite, este și inițiativa premierului și de fapt a întregului guvern de a se reduce aparatul birocratic până la un nivel acceptabil, pentru că pe de altă parte venim la ultima întrebare a dumneavoastră, în care a spus cam ce facilități de transmitere a sumelor sunt prevăzute în buget. Evident că bugetul nu poate să prevadă aceste lucruri atât timp cât nu există o rețea de calculatoare prin care să fie legate toate administrațiile financiare și prin care, să zicem, marii agenți fiscali sau cei mai mijlocii să își poată transfera electronic impozitele. Deocamdată să o considerăm ca o victorie faptul că se admite ca plata, cel puțin asta este situația București, plata pentru unele sectoare să se facă nu numai la ghișeele de impozitare. Am constatat după ce am contabilizat voturile cititorilor noștri că cea mai populară personalitate clujeană a anului, cel puțin din voturile exprimate, este doamna Mariana Dragomir, inspector șef la Inspectoratul Școlar Județean Cluj, și îmi face plăcere să numesc premiul numele cititorilor noștri. Este domnul Ștefan Dimitriu, consilier municipal din partea PDSR, și loc pe domnul Ciocănea să îmneze premiul, ca să putem spune că dreapta dă o mână stângă. Dacă vreți să spuneți ceva, domnul Dimitriu. Eu să spun ceva? Deci eu aș dori să mulțumesc redactorilor care au fost alături de noi în Consiliul Local. Să economic îl câștigă, pentru că a transformat ursul într-o etichetă la fel de cunoscută a statuii a Clujului, precum statuia lui Avramian, cu domnul Buzoianu. Eu rog pe domnul Radu Sârbu să-l numeze. Nu pot decât să mă simt onorat pentru acest moment.
Sincer, pentru mine a fost o mare surpriză, nu atât pentru realizările noastre ale colectivului și probabil și ale mele în mijlocul acestui colectiv, cât pentru faptul că cineva s-a gândit și la cei care încearcă să facă ceva în această urbe. De aceea vreau să felicit colectivul Monitorul pentru inițiativă și vreau să vă spun că pentru mine a semnat această nominalizare foarte mult, pentru că în peisajul acesta destul de negativ în care trăim noi astăzi, câteodată un strop de recunoaștere îți pică foarte bine. Încă o dată mulțumesc și mă simt încă o dată onorat pentru acest simbol. Mulțumesc! Este viața sportivă. Nominalizați la cei pe cei care au fost premiați de către noi. Vreau să vă promit ferm că acest premiu se va transforma într-o instituție și că va fi în fiecare an. Aș vrea să aduc în discuție aici niște lucruri care se află în spatele meu pe perete. Sunt tot activitatea oamenilor de la Monitorul de Cluj, respectiv... Pe lângă că a fost util, a fost și o după amiază plăcută.